Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Fortnite și sper ca meciul ăsta măcar să luăm locul 2. Pentru că vreau să filmez și mai mult. Și nu facem asta. Fii atent la rechin. Hai să stăm cu minți aici momentan. Sau să ne dăm la 11? Nu știu. Bă, poți să pui la 11 să luăm avionul și să plecăm. Stai că vă player aici. Bine! Ce hit i-am dat? A plecat. Na, l-am spart doar. Hai să mergem în zona. Vino cu mine. Uite, am găsit are albastru. Se da fix același damage cum mi-am luat și eu, ia și asta. Vino cu ace. Și urcă. Lasă. Vrei să iei tu drop-ul sau să-l iau eu? Nu bă, prea... Hai că-l iau eu, că are la 11 și mai mult eu vreau pentru la 11. Eu îmi dau un big. Stai că să cred că aș lua zona și pe aia mea la big-ul. N-am gloanțe de are multe. Stai că-ți dau eu, stai că-ți dau eu. Am 82. Ia. Aveai ceva, nu? Da, avem 129. Stai. Stai că e player aici. Stai, vreau să zici că la 11, cred. Nu-l văd. A luat drop-ul, nu. A luat drop-ul? Stai că am la 11, dau la 11, poate îi dau snipe. Uite-l văd. Ce-a picat din el? A picat hunting rifle, epic, dar nu-l iau. Că îmi dau damage. Spate player. Pa player. I-am dat 200 cap. Bun, atunci îi dă knock. Da, i-am dat knock. Lasă în zona acolo. Să moară. Să piară în chinuri. Bă, da, ce snipe am dat. Efectiv ăla stătea așa și își dădea mid. Așa stătea. Efectiv. Frate, unii se mai slab. Nu, dar credea că nu-i nimeni. Și eu credeam că stă cu sniper pe mine și am dat direct sniper. Cap. Era nașpa dacă... Gata, l-am omorât. Era nașpa dacă îl ratam. Pe aia construia. Că aproape toată lumea știe să construiască. Chiar și dacă ești nab. Chiar și cei nabi. Stai că trebuie să-mi dau un big. Dă-ți. Aici explosiorile alea. Da, încă le mai am. Stai un pic. Bun. Ce faci? Matei, lasă telefonul! Se mai de pe filmare. Play în față. Am văzut. Mort. 91? Bun. Ce capi am dat. Vreau eu gloanțele de... are, dacă... Da, bine, și văd de cât mai sunt. Ai, o de aia cu... Unde și mie niște gloanțe de are că trebuie. Îți dau direct jumate, ia. Cam o aveam mulțumesc. Mau, ce bine stăm. Hai, bă, nu mai te iei, hai, mă. Hai, Matei, nu mai fă de ăștia. Gata, mă, taci odată. Ha, mă, că filmez și asta merge, dacă fac win. Păi da, dar dacă tu faci așa, ce să-ți fac? Dar pot să mă dau pe mod. În momentul ăla. Ce înseamnă să ai editor? Dacă vrei în sniperul ăla... Nu, îmi place mai mult hunting-ul. Nu, că doar de la distanță iau pe ăla. Că acum se face zona mai mică și nu am nevoie în el. Nu vreau mai sunt playeri. Mi se pare că e unul singur? Sau nu e. Da, nu facem win. Player acolo, player acolo. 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 Player acolo.
Ai de capul meu. Nu cred. Eu o să mor. Am sniper. Tu tragi? Da. Vine pe noi, cred. Nu, nu știe de noi. Nu știe de noi. Fuge de cineva, dar nu știu de cine. De noi, bă. Nu, că am văzut că mai trage cineva. S-a rupt. Nu mergea ca lumea și s-a rupt. Am full lemn. Bă, hai să facem o bază aici. Da, Haide, stai că nu haide, luăm zona asta. Nu, Nu, Skybase. zona ne trebuie. Lasă. Am o sar Terminat? pe cauciuce. Sar mă pe cauciuce, dar să nu le facem lângă apă. Că așa murim. Uite, am găsit un launchpad, yes. Oh, își puteți să faceți swim, vă știați? Uite pește, ia ăsta. Da, Sunt dar doi nu pești, merge doi pe pești, la ia mine. pești, ia doi. Hai că iau... Unde e alt pește? Azi doi de... Îți dai unul după, îți dai unul în altul. Unul în altul. Mamă, dar ce... Lagam. Și mai este 3 oameni, de ce trebuie... Am uite pe el acolo. nu. Îl văd? Ia care-i? Bine? 91! Bine. Mort. Și mai am mai văzut unul. Mai sunt doi, mai sunt doi. Hai. Oare sunt acolo? Ia spamează acolo. Nu e acolo. Urcă în elicopter. Ia asta dacă vrei. Asta. Am... Mergem. Hai la lotul ăla și pe aia mergem, vedem. Stăm un pic safe să vedem. I-am văzut! Punem punct. Acolo. Am văzut cum a sărit. What? Player în spate! What? Mamă! Nu Fii știu bine că am atent. construit. Mamă, Fă-ți ce- bază, ai grijă. Ăsta e mai bun decât ceilalți. Da. Ne sunt cei mai noob și acum... Tac, călca lumea. Uite Scar. Am găsit Scar. Nu, e altul. Îl iau eu. Bun. Unde e? Și-a făcut chestia aia. Stai să nu-ți dea ăla de acolo. Mamă! Vezi. Mergi să-mi iau snipe. Zona. Ne dăm launchpad? Sau nu? Da. Vino aici. Uite, stai. Uite, vino aici. Așa. Eu n-am doar 5-16, hai, fugi. Fugi cât mai aproape de pământ. Și du-te la drop dacă e. Merge la drop? Nu la drop, la drop din apă. Uite, vino pe aici. Așa, și Stai. construiește. Bă, au kit-ul ăla. Da? Hai de capul nostru, da. Bă, Îi văd. Na, i-am dat hit. Mamă, și încarcă. mamă. E aici. Am mai blocat. Scuze. Nimic. Fug pe high. Să ne spargă ăla de jos. Da. M-am scuze. Puta! Mamă. Nu! Nu cred. Nu cred. Vezi care are arma bună. Știu, da. Sparge asta de aici dacă poți să ne revive. Haide, you got this. A, vine de pe deasupra. Coboară jos, mai ți-a Coboară, aici, dăm revive. Pacă, repede. Ne dă jos. Nu, dacă ne dă jos, sunt gata. Bine. Nu! Nu cred. Vezi. Hai de capul Mamă, meu. ce aproape era. Era să intru în apă. Player aici și vine unul pe tine. Încearcă să dai revive. Nu, revive.
Mamă, Oh, m-a omorât pe mine. Firar. A urcat ăla. hai de capul meu. Ia-mi alea. Și ia-mi loot-ul. Ia ceac speciule. Nu pot, nu pot, Vezi nu că pot. sparge de sus. Ne, nu. Da, bă, Pușcul cât a rămas. Asta. Hai, Bine, ce mai hai că, toxic. mamă, uite și râde, bă. Bine, aveam loot mult mai bun și am avut noroc, sincer să fiu, pentru că acolo nu mi-a construit, nu, erau doi. Na. Hai,